E pre, sunt soldi, mă. Unde sunt? Uite-i pe fundă alea, margaretele ele. Margaretele alea sunt soldi. Hai, mă, să vă trag în poză. Ia ra, mă, și tu. Ia, mă, mărule. Da, să te trag în poză. Bă! Trage-mă aici, trage-mă aici, trage-mă aici. E purei. Bă, dă-fă moaca în coaste, ia-o în poză. Ia, umflă-te, umflă-te. Umflă-te, mă. Nu, poca râște, prinde-l așa, prinde-l așa, așa, așa. Spatele ei, spatele lui. Lei. Unde-s lei, mă? Vrei, mă, foto? Nu voleu. Nu, nu.